Ora veselă, doamnelor, ora veselă, domnilor, ore vesele pleacă în zbor către inimile tuturor. Soare, astăzi te aștept să vii din nou. Soare! Ce zici, dragă, să-mi iau umbrela, că tu în afară? Dragă, eu... Sau poate nu plouă și atunci o degeaba. Păi eu zic să... Mai bine o iau, că nu se știe totuși dacă... Da, da. Și dacă dă soarele, eu să umblu așa cu umbrela ca o caragioasă? Păi eu știu. Și atunci tu ce zici, să o iau sau să nu iau totuși? Ce să fac? Păi da, să... Deci să o las. Mă, nu să... Ia ascultă, dragă, ba să o iau, ba să nu o iau. Ce tu te încurci atâta? Nu ești deloc hotărât, dai pic de personalitate în tine. Nu pot pune nicio bază în tot ce spui tu. Pleci cum bate vântul. Vântule, vânt nebun, stai. Ei, poftim! Uite că am stat! Spune repede ce vrei. Auzi? N-ai putea aranja să avem și noi puțin timp frumos? Că vara asta e așa de capricioasă. Mai ceva decât nevastă mea. Nimic mai simplu. Pentru următoarele ore se prevede... Timp frumos cu averse de... umor. Buletin meteo satiric întocmit de Costin Georgescu și Emil Șain. Auzi tu? Da, tu. De ce-or fi doi autori? Ei, unul cu timpul frumos și altul cu aversele. Și atunci cu umorul. Cine e? S-au adăpostit la umbra microfonului Rodica Sanda Țuțuianu, Rodica Popescu Bitănescu, Valeria Ogășanu, Janin Stavarache, Anda Călugăreanu, Paula Rădulescu, împreună cu Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Horia Șerbănescu, Ștefan Bănică, Radu Zaharescu, Cornel Vulpe, Mihai Mălaimare, Petrică Lupu, Nicu Constantin, Florin Tănase, Mihai Stoenescu și Dem Rădulescu. Ploaia cânta împreună cu noi, împreună se învesileam. Ce ziceți, stimate maestre? Unde credeți că ar fi mai bine să-mi desăvârșesc studiile muzicale? De preferință într-o localitate cu foarte, foarte puțini locuitori. Timpul probabil. Pentru următoarele ore se prevăd mari acumulări de ritmuri melodice selecționate de Vine, vine, vine cântând Ion Barta. tunete, fulgere, vijelie și alte trezneli meteoradiofonice Romeo Chelaru. Picături din cer, pic, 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 pica, picături din cer. Responsabil cu aranjarea ploilor Manole Pavel Dan. Azi vom cânta și vom dansa, lumea-i a mea, dar știu că este și a ta. Haideți cu noi, vă vom chema, ritmul vioi pe toți ne va fermeca. Luni, spui, haidem în munți, marți, prognozele asculți, miercuri, ce timp vom avea, va fi ger sau va ploua. Gigele? Da, mămică. Ia uite-te ce nor se schimbă vremea, Gigele. Da, mămică, se Te-ai uitat dacă barometrul a coborât cumva? Na, l-am privit cu multă atenție, mămică, dar nu s-a mișcat deloc. A rămas atârnat de același cui.
Na, că acum a coborât. Auzi tu? Da, tu. Știi ce am pățit cu bărbatul meu? Nu, ce-ai pățit? Într-o zi am spus: Miticuță, puiule, tu ești un băiat tare dulce. Și de atunci îmi servește ceaiul fără zahăr. Auzi tu? Dar ție cum îți place să fie bărbatul? Frumos sau inteligent? Nici cum. Mie îmi place de bărbatul meu. Auzi, Mitică? Da? Tu la ce te pricepi? Fac orice, sunt specialist. Serios? Da. Și ce specialitate ai? Ai niciuna, dar dau impresia că muncesc cel mai mult. Stau și mă întreb pentru ce. Cugetări? În ploaie. Adevărul învinge întotdeauna. Uneori acceptă și remiză. Izbânda în disputele intelectuale de lungă durată cere tot mai mult o bună pregătire fizică. Abia dacă un lucru nu-i secret, nu trebuie să-l spui nimănui. Se spune că cine râde la urmă, râde mai bine. Și dacă râzi primul... Există două feluri de cărți. Unele înfrumusețează viața, altele încăperea. Dacă aș avea măcar o singură calitate, mi-aș ascunde în dărătul ei toate defectele. Gigele! Da, mămică, Gigele! da, mămică. Iar ai pătat ușa cu mâinile tale murdare. Și asta pentru că nu te speli pe mâini. N-am pătat-o eu, mămică. Nu? Atunci cine? Păi, nu știu. Eu nu deschid niciodată ușa cu mâna, ci cu piciorul. Ei, puișor, nu-i frumos să nu asculți pe mămica. Câți ani ai tu? 6 ani, nene. Ei, vezi, ești băiat mare. Păi sunt. Unde lucrează tăticul tău? Taticul meu lucrează la fabrica cimentului. Da? Da. Și cu ce se ocupă? Păi taticul meu face pâine și ziare. Interesant, la întreprinderea Cimentul? Păi sigur, nene. Dar de unde știi tu? Păi aducem fiecare zi acasă pâine și ziare. Dragă mamă soacră, am primit scrisoarea dumitale și mă grăbesc să-ți răspund. Ne pare foarte, foarte bine că vrei să vii să mai stai pe la noi. Atât eu cât și Mioara o să ne bucurăm mult, mai ales că o să-i aduci și pe cei 3 nepoței care din întâmplare sunt copiii noștri. Mă întreb cum avem noi timpul pe aici. Da, e destul de bun. După îndelungatele mele observații, în următoarea perioadă va fi și mai bun. Acum e încă frig, dar în decada următoare cred că se va încălzi. Vântul din nord o să sufle atunci cu intensificări până la vijelie. Următoarele 10 zile se vor încălzi și mai mult. Cerul o să fie în general acoperit. Se vor declanșa furtuni cu tunete și trăznete destul de drăguțe, iar noaptea se va înregistra o ușoară răcire, până la minus 10 grade, care în cursul zilei se va accentua. Cele mai călduroase zile vor fi între 15 și 25 ale lunii, termometrul va urca chiar până la 0 grade. Pe alocuri vântul va înceta să bată, dar temporar, 23 din 24 de ore vor cădea ploi abundente, chiar torențiale.
Pentru următoarele 5 zile ale lunii se așteaptă un ciclon de Marea Mediterană care va aduce mase reci de aer din straturile superioare ale atmosferei, așa încât te așteptăm să vii și să stai cu noi toată luna, ba chiar o lună și jumătate, pentru că și în luna următoare o să fie vreme bună. E adevărat că tot după observațiile mele din ultimii ani, în prima decadă s-ar putea să se abată un ciclon din Oceanul Pacific. În caz că se va ciocni cu ciclonul de Marea Mediterană, ceea ce nu e exclus, vor cădea din nou ploi cu grindină, iar noaptea se va produce îngheț la sol. Cam asta o să fie, mamă, soacră, vremea la noi, încât vino neapărat, mai ales nu uita pe nepoței. Și eu și Mioara o să ne bucurăm mult, chiar prea mult. O să te odihnești, ai să-ți refaci sănătatea, cu reumatismul cum mai stai, ai să te bronzezi, o să te plimbi în aerul ozonat al orașului. Desigur, numai dacă toate planurile noastre nu vor fi date peste cap de anticiclonul din Scandinavia. La 4 dimineață. Ce faci, dragă? La ora asta se vine acasă. Iartă-mă, mamă, scumpa mea, dar mi-a stat ceasul. Hei, Gicule, felicitări, ți-ai luat un ceas foarte frumos. Da, că nevastă mea... E electronic, nu? Afișează mai multe date? Bineînțeles, e suficient să apeși pe un buton și pe cadran apare numărul de telefon unde se poate afla ora exactă. La finalul următor va fi ora 11:41 de minute, 10 secunde. Ai venit, dragă? Venit. Ai cumpărat? Da. La cutie? La. Ai luat și restul? Ce rest? Cum care rest? De la 100. Nu mi-a dat niciun rest. Ah, mototolule, nu pot pune bază pe tine. De câte ori te-am trimis să târguiești, mi-ai făcut câte una, nepriceputule. Las că mă duc eu la ea. La cine? Cum la cine? La casieră. Ah, îi fac un scandal să mă țină minte. Ia ascultă, dumneata nu obișnuiești să dai și rest? Ce rest? A, te faci că nu știi. Dumneata nu știi ce vorbești. Așa, unde e responsabilul? Să vină responsabilul, să vină să-ți facă casa. Stai, dragă, nu te enerva. Poate am uitat. Atâta lume, ce rest trebuia să-ți dau? Nu mie, soțului meu. Mă rog, poftim. Bine, de data asta te iert, dar dacă se mai întâmplă... Ai luat restul? Sigur că l-am luat, uite-l. Nu, păi, cu mine nu-i merge, să știi. Dacă nu-mi dădea restul, să știi că mă înfigeam în peruca ei roșcată, de mergeau fulgii. Roșcată? Sigur că da. La ce magazin ai fost, dragă? La autoservirea din dreapta. Aoleu, ce ai făcut? Ce-am făcut? Eu am târguit la magazinul din stânga. Casiera avea perucă blondă. Ce mă fac? Ce mă fac? Ce-i, mitică? De ce ești îngrijorat, dragă? Păi nu vezi ce plouă și nevastă mea e în oraș? Ei, lasă, că intre și ea într-un magazin. Păi vezi, tocmai asta mă îngrijorează. Aș vrea să cumpăr un portofel pentru soțul meu. Da, desigur, poftiți, avem un sortiment bogat. Ce preferați? Uite, portofel din piele de vițel, de porc, de crocodil sau piele sintetică? Dar nu contează, e destul dacă se deschide ușor. Alo, Georgescule? Fii, te rog, atent, e vorba de o problemă foarte serioasă. Mă auzi? Groapa din șoseaua Narciselor, care aparține de voi, trebuie astupată. Cum? A spus eu că nu arde? Da, am spus atunci, dar acum arde, auzi, arde rău. Am fost anunțat că va trece ministrul cu mașina pe acolo. Știu că vă trebuie ciment, pietriș, nisip, veți avea totul la timp. Și fonduri? Vă dau și fonduri, de ce să nu vă dau? Cum? Atunci era atunci. Nu eram cu cuțitul la gât. Dar acum gata, s-a terminat cu tergiversarea, domnule. Acum trebuie să lucrați repede, cât mai repede. Domnul ministru o să treacă peste o săptămână. Așa că dacă o să vă apucați imediat de treabă, șoseaua are timp să se usuce. Înțelegi? Vreau o lucrare solidă ca să poată trece nu numai roțile din față, ci și cele din spate.
Ce spui? Malaxori pentru beton? Găsim noi și malaxori, eventual împrumutăm de la întreprindere județeană de construcții. Cum? Atunci n-avea niciun rost să umblă cu cerșitul. Acum e cu totul altceva. Vezi bine că trebuie să-i sprăbim cu groapa aia care stă acolo de câteva luni. Dar ce zic eu luni? De câțiva ani? Care e camion accidentat? Știu, bine. Trăgeți-l după gar să nu se vadă și acoperiți-l cu crengi și frunze. Sigur că te va da un tractor. De unde o să-l aveți? Dacă spune că o să-l aveți, o să-l aveți. Atunci aveam greutăți, ce să facem? Cum? Am spus că nu e un lucru prea important? Se poate, dar acum această groapă ne poate duce la groapă. În sfârșit, mă înțelegi, omule, nu? Aprobare pentru fonduri. Cum? Bineînțeles că vă dau. Înscris, desigur. Prin poștă? Nici vorbă, problema e prea arzătoare. Vine eu personal să o aduc. Alo? Stai, o clipă să răspund la telefonul celălalt. Alo? Da, eu sunt. Cum? E sigur? Da. Atunci se schimbă situația. Bine, mulțumesc. Alo, Georgescu? Fii, te rog, atent. A intervenit ceva nou în legătură cu groapa. Deocamdată lucrarea se amână. Ba da. Domnul ministru tot pe acolo să treacă, dar nu cu mașina, cu elicopterul. Cum? Ar putea fi văzută de sus? Nu, Georgescule, dragă, din fericire nu poate fi văzută de sus. Desigur, șoseaua va fi reparată, groapa astupată, dar altă dată, în mod normal și fără panică. Auzi, Sfănele? Da? Tu ești când cu Magda, când cu Emilia. Da. Mai acum câteva zile te-am văzut cu Tanța, ieri ai fost cu Anișoara. Păi ce de gând, mă, băiatule, zi așa? Să mă împac cu Violeta. Mă cheamă Adriana și Iris mă cheamă când plouă. Chiar vremea se împarte în două când numele meu nu îl știe. De soare mă cheamă Ioana, de toamnă tot Doina mă cheamă. Eu sunt doar cu vremea de-o seamă și vremea înseamnă mie. Tinere, mă bucur că ai intenția să te căsătorești cu fiica mea. Vă mulțumesc. Îmi pare un tânăr inteligent, simpatic, cu multă bunăvoință și dornic de a o face fericită. Dar ia spune-mi un lucru. Ai posibilități de a întreține o familie? Depinde. Cât sunteți în total? Stau și mă întreb pentru ce. Cugetări? În ploaie. Orice lovitură a soartei poate fi suportată dacă ea lovește pe altul. Înainte de a te pune în situația cuiva, verifică dacă ai să poți ieși din ea. Poți să ai încredere într-o persoană care ți-a promis că o să te mintă și nu s-a ținut de cuvânt? Toată viața am strigat, hop, dar de sărit au sărit alții. Timpul vindecă, dar cere în schimb un preț foarte mare. Să nu-ți închipui că dacă te întorci cu spatele la oameni, le iei și înainte. Tu de Mimi? E foarte atrăgătoare, tu ce zici? Nesuferita, nu-mi place deloc.
Cu cine ai vorbit, dragă, la telefon? Cu Mimi. Cu Mimi? Credeam că nu vă mai vorbiți. Suntem supărate când ne întâlnim așa față în față. Dar la telefon, ce ai împotrivă? Cine a micșorat distanțe și ne aduce vești? Telefonul. Cine te trezește noaptea când te odihnești? Telefonul. Doctore, simt ceva mortal aici. Dragă, haide repede, dragă, pregătește-mi trusa. Pune și stetoscopul. Așa, individul de la telefon zicea că nu poate trăi fără mine. Stai, dragă, nu te mai agita așa. Haide. Nu trebuia să te grăbești să închizi. De ce? Telefonul era pentru fiica noastră. Gigele, Da. ce știi tu despre pieile roșii, despre triburile de indieni? Triburile de indieni călăreau pe cai dormind, astfel că nu erau obosiți niciodată. Stop! Descălecați, indieni! Gata? Cum, mărite pană de vulturi? Nu ne continuăm drumul prin prerie? Nu, venerabile blană de urs. Vom face aici tabăra de iarnă. Da. Atât de aproape de oraș, chiar lângă clădirea asta, nu e primejdios? Da, blană de urs e primejdios, dar e sănătos. Clădirea asta este Institutul Meteorologic. Vom ști în permanență prognoza vremii. Da? Pană de vulturi, n-mi pare rău că te-am ales șeful tribului. Ești deștept, ce-i al tău, e al tău. Mersi pentru încrederea acordată, blană de urs. Mă voi strădui și în continuare. Mulțumesc foarte mult. Hei, uite pisică! Aici sunt, șefule. Unde nu vină? Te duci imediat la clădirea aceea de acolo, ai înțeles? Am înțeles, dar n-am înțeles ce clădire e aceea și de ce să mă duc acolo. Acolo e Institutul Meteorologic, intri și te interesezi cum va fi vremea. Pe urmă vii și raportezi exact ce ți-au spus. Alergă! Am zburat! Hai! Vină coace, Fost, mărite pană de zi. Acolo, zic că vine o vreme călduroasă, toridă, doar să se usuce apele în mat. Ciudat, nu miroasea bine, nu miroase. Indieni! Adunați lemne, vreascuri, surcele, repede și multe. Le puneți grămadă știfuite frumos să nu cadă. Executarea! Hei, uite pisică! Da, mărite! Te duci iar la institut să vezi cum o să fie vremea. Iar? Păi am fost și acum 2 ore. Bă, ordinele nu se discută, că te leg de stâlp, acuș, fugi, hai, fugi! Asta și fac! Ai venit? Venit. Și? E bine, o să fie timp călduț, un soare îmbietor și plăcut, climă temperată, ce mai? Indieni! Căscați bine ochii și urechile la mine! Cu mic, cu mare, plecați după lemne, orice scândură, orice trunchi, uscături, găteje, totul! Adunați și știfuiți în tabără! Galop! Da. E voie? Poftim? Dumneavoastră sunteți meteorologul șef? Eu, cu ce vă pot sta la dispoziție? Aș dori, dacă nu vă supăra, să vă cer prognoza vremii. Haine groase. A spus ceva? Am spus să vă îmbrăcați gros. Vine un ger de crapă pietrele, viscol, zăpezi, curată nenorocire. Păi, dar iertați-mă, acum 4 ore prognoza era căldură, toridă. Exact. Păi, acum 2 ore ziceați că o să fie vreme plăcută, temperatură moderată. Întocmai. Și acum frig năprasnic, s-a întâmplat ceva, ați primit informații noi? Auzi, ia vino dumneata puțin la fereastră, ia uite-te. Ia vezi? Da, ce să văd? Păi indienii aceia, nu vezi ce de lemne adună, ori fi știind ei ceva? Hai, dragă, mai repede, dacă nu ne grăbim, pierdem razele ultraviolete, zău. Nu mi-e teamă, scumpule, tu cu relațiile tale să-mi procur câteva, nu? Hei, mare, soare de mare, lună de mare, noapte de mare. Hei, mare, cât ești de mare,
dar mai mare dragostea mea. Și la urma urmei, chiar dacă pierdem ultravioletele, eu sunt totuși mulțumită că am avut... timp frumos cu averse de... umor. Buletin meteo satiric întocmit de... Costin Georgescu și Emil Șain. Auzi tu? Da, tu. De ce ori fi doi autori? Ei, unul cu timpul frumos și altul cu aversele. Și atunci cu umorul. Cine e? Ai văzut, dragă, că astăzi nu mi-am uitat umbrela la serviciu. Astăzi ai plecat fără umbrelă. Noi doi sub o umbrelă. S-au adăpostit la umbra microfonului Rodica Sanda Tuțuianu, Rodica Popescu Bitănescu, Valeria Ogășanu, Janin Stavarache, Anda Călugăreanu, Paula Rădulescu, împreună cu Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Horia Șerbănescu, Ștefan Bănică, Radu Zaharescu, Cornel Vulpe, Mihai Mălai Mare, Petrică Lupu, Nicu Constantin, Florin Tănase, Mihai Stoenescu și... Dem Rădulescu. Timp frumos cu averse de melodii selecționate de Ion Barta. Tunete, fulgere, vijelie și alte trezneli meteoradiofonice Romeo Chelaru. Picături din cer, pic, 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 pica, picături din cer. Responsabil cu aranjarea ploilor Manole Pavel Dan. Apă de ploaie. Pic. Comedii la purtător. Timp frumos cu averse de umor. Buletin meteo satiric întocmit de Costin Georgescu și Emil Șain. Femeile suportă mult mai ușor durerile decât bărbații. Sunteți medic? Nu, vânzător la magazinul de încălțăminte. Cum se poate să nu aveți pantofi de damă numărul 43? Știți, anul acesta se poartă numere mici. Tinere, te rog, nu mai fluiera când muncești. Dar, șefule, eu nu muncesc, nu mai fluier. Îți mulțumesc, Niculescule, îți mulțumesc. Pentru ce, domnule director? Ei, cum pentru ce? Pentru critica pe care mi-ai făcut-o. Să știi că n-am să uit toată viața recomandările tale. Așa trebuie să procedeze un tânăr inginer, să mă critique în public fără să-i pese că sunt șef. În public v-am criticat. Să știi că de lucrat vom lucra ca și până acum, de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Normal. Da, sigur că e normal. Ce trebuia să faci tu azi?
faci? Da, să scrie raportul de activitate pe primul trimestru, da? Așa este. Știi ce, Niculescule? Nu te chinui tu cu nimicurile astea, mă, menajează-te. Nu, că Lasă să scrie raportul Ionescu. De ce El scrie mai citeți, n-are atâtea probleme pe cap ca tine. Aș putea să știți. În afară de asta, trebuie să faci și o deplasare până la fabrica de turboreactoare, nu? Așa e. Lasă-o, naibii, dragă, menajează-ți picioarele, Niculescule, trimite-l pe Petrescu să se ducă el acolo. Tot beneficiază el de călătorii gratis pe mijloacele de transport în comun. Da. Și e și mai tânăr ca tine, nu? Ce mai aveai de făcut? Da, stai, să-l sun pe Huluban. Da. Nu. Îl sun? Stai, manițel, păcat să te ocupi tu de asemenea mărunțișuri, mă, băiatul. De ce să-ți mănânci tu nervii cu telefoanele? Lasă-l pe Sandu. Uite, Sandu, el să facă așa ceva, că are și mai multă răbdare, nu? Da, așa este. Așa. Deci toate astea trebuia să le faci înainte de pauza de prânz. De prânz, da. La masă n-are rost să mergi personal. Trimite-l în locul tău pe Costică. Pe Costică? Am glumit, mă. Ați glumit? La prânz. Dar sigur că la prânz mergi personal, mă. Iar după masă, lasă-l pe Costică, mă. Lasă-l pe el să verifice el sursele de energie. Nu. Asta trebuie eu. Tu știi bine că el a încărunțit ocupându-se de transformatoare. Așa e. Înainte de încheierea schimbului, ce trebuia să... Trebuia să analizezi cu laborantele modul în care se respectă în întreprinderea noastră normele de securitate a muncii. Exact. În paranteză fie zis, menajează-ți vocea. Vocea, Niculescule. Lasă-l pe Milescu, mă. Să conducă el ședința asta. Are o voce cu un timbru mai puternic, nu? Așa e, da, așa e. Dar mie ce mai rămâne de făcut, domnule director? Cum ce? Păi da, tu n-ai înțeles? Te ajut să te menajezi, dragul meu. Păi da, ce tu ești fraier ca alții, Niculescule? Să fim serioși. Și așa a ajuns Niculescu să fie preocupat doar de un singur lucru: unde să-și găsească un nou loc de muncă. Știi, noaptea trecută am visat că eram în rai. Și eram și eu acolo? Nu, dragă, de asta am și crezut că sunt în rai. Ție ce-ți pasă? Dar eu n-am putut dormi toată noaptea. Tu sfărăiai și Brex lătra. Și dacă era invers, puteai să dormi? Casa Scării. Piesă cu 3 trepte și o coborâre de serviciu. Actul 1. Sunt foarte bucuros, tinere prieteni și colegi, că o să lucrezi în institutul nostru. Mulțumesc. Nouă ne trebuie arhitecți tineri, energici, plini de imaginație, înzestrați cu spirit creator. Mi-ar face plăcere să aflu ce planuri ai, ce ți-ar place să creezi. Vă mulțumesc, sunteți prea amabil, da? Dacă ar fi să spun ce mi-ar place să fac, mi-ar place să construiesc un cartier pentru tineret. Așa. Da, case nu prea mari, cu 2-3 apartamente pe etaj, fațade moderne, culori vesele, rezolvări practice, funcționale. Știți, între corpurile de locuit, spații mari, verzi, cu terenuri de sport, locuri de joacă pentru copii. Neapărat câteva piscine cu alei plantate cu arbori decorativi, n-ar fi rău și câteva bufete agreabile cu spații mici, liniștite. Bravo, tinere prieteni. Sunt într-adevăr foarte bucuros că ai fost repartizat la noi. Da. Și ca să-ți arăt din prima clipă că ne vizuim pe dumneata, îți încredințez o sarcină de o deosebită importanță. Da. Noi tocmai lucrăm la proiectul unui ansamblu mare de locuințe. Așa. Dumneata ne vei propune o soluție pentru Casa Scării. Actul 2. De când lucrezi la noi, colega de 3 ani? Formidabil cum zboară timpul. Da, suntem foarte mulțumiți de activitatea dumitale. Oameni ca dumneata, punctual, disciplinați, realiști, sunt nădejdea institutului nostru. Chiar vreau să te întreb, ai cumva vreo dorință specială? Eu vă mulțumesc că mi oferiți ocazia să fac o propunere care, știți, mă preocupă de multă vreme. Mi-ar plăcea să fac proiectul unui cartier de locuit. Da. L-aș face singur sau
împreună cu cineva, la urma urmei ar putea fi și un corectiv. Sigur. Da, nici nu ți să semnezi primul, poți să semnezi al doilea sau al patrulea. Aș vedea așa un cartier, mă ascultați, da? Un cartier sobru, cu case nu prea înalte, da? Cu cel puțin 6-8 apartamente pe etaj. Între corpurile de locuit n-ar strica niște spații pentru copii, poate un parculeț pentru pensionari. Bravo, colega, bravo! E o propunere foarte interesantă. Da. Într-adevăr, e o adevărată plăcere să lucrez cu oameni tineri care au întotdeauna prospețime în gândire, curajul opinii și fantezie creatoare. Pasiunea profesiunii, asta e cheia succesului. Da, Chiar în momentul de față avem un câmp larg de acțiune. Ni s-a dat sarcina să facem proiectul unui imobil de locuit. Dumneata, tinere coleg, te rog ca până mâine să ne oferi câteva variante pentru Casa Scării. Actul 3. Felicitări! Felicitări, sincere felicitări cu prilejul împlinirii a 10 ani de când ai venit în institutul nostru. Mulțumesc. Colectivul nostru s-a gândit să sărbătorească acest mic eveniment și pe lângă tradiționala sticlă de șampanie pe care o vom bea în sănătate vitale, uite, ți-am luat și această modestă atenție. Vai! O cravată! Vai! Da. Să o porți sănătos și ori de câte ori îți vei face nodul la cravată, să-ți amintești cât de mult te prețuim. Dacă dorești să spui și dumneata câteva cuvinte, mă rog. Da, sunt foarte emoționat. Vă mulțumesc. Cum aș putea răspunde mai bine decât dăruindu-mă cu tot entuziasmul activității pe care o desfășurăm aici? Da, nu, aș dori să-mi aduc și eu contribuția la înălțarea noilor cartiere din panouri prefabricate. Am în vedere câteva soluții moderne, ușor de montat și foarte economice. Bravo, mă gândesc la... Nici nu mă așteptam la altceva din partea dumitale. Cartier. Cu prima ocazie vom folosi această rezervă internă a inepuizabilului dumitale entuziasm. Deocamdată însă avem de rezolvat o sarcină imediată. Planul unei case tip și te rog pe dumneata, care ești cel mai bun specialist în acest domeniu, să ne faci schița pentru Casa Scării. Epilog. Mult stimate coleg, cu ocazia împlinirii unui sfert de veac, de când activezi cu atâta spor în cadrul institutului nostru, dă-mi voie, nu-i așa, să te felicit, să-ți urez noi succese și să te rog să-ți alegi o lucrare pe care să o realizezi absolut singur, independent, pe baza unei concepții proprii, originale. Eu vă mulțumesc. Iată deci că am apucat și această clipă de neuitat. V-aș ruga să-mi încredințați să fac eu proiectul prototip pentru Casa Scării. Draga mea, am fost la circ și am văzut niște numere tari, da, știi, fel de exerciții la peste 10 metri înălțime. Acolo mi-am dat seama că am un caracter tare. Tu cum îl ai? Deloc. Stau și mă întreb pentru ce. Cugetări? În ploaie. Dacă modestia ta nu sare nimănui în ochi, înseamnă că nu există. Când un om dobândește o victorie în lupta cu el însuși, cine este înfrânt? Nu-i de ajuns să ai conștiință, mai trebuie să ai și mustrări de conștiință. O reputație șifonată cere mult timp pentru a fi netezită. La sfârșitul vieții avem tot ce ne trebuie pentru a o lua de la capăt. E adevărat că e bine să lăsăm amintiri frumoase, dar cât mai târziu. Auzi? Tu ce-ai așteptat mai mult în viață? Tramvaiul, troleibuzul sau autobuzul? Ospătarul.
Ei, băiete! Vine! Plata, te rog! Da, imediat, neagicuțe. Tocmai pe mata, omul nostru de la Aprozar să-l las eu să aștepte. Așa, ia să vedem ce ai avut. O vilă și 2 mașini. Nu pot să-mi dau seama unde umblă omul ăsta. De 3 zile îl caut și nu dau de el. Îl cunoști bine? Nu l-am văzut în viața mea. Cineva mi l-a recomandat. Păi, dar ce-i cu el? Vreau să depun o mărturie în favoarea mea. Hai să te fac un tribunal la umbra codului penal, că viața trece ca un val, de ce să nu la tribunal? Te poftim. Tocmai acum așa găsești și televizorul ăsta să se strice tocmai la buletinul meteorologic. Dumneata, cu ce ai venit? Cu autobuzul. Nu, în ce problemă? Eu sunt cu televizor, știți, cu Cosmos 3. Care Cosmos 3? Cel pe care l-ați mai reparat de 3 ori. Da, parcă mi-amintesc. Acum ce are? N-are imagine. Cum nu are imagine? Așa e lipsit de imaginație. Înainte ce avea? Păi n-a avut. Dumneavoastră a spus că i s-a ars un condensator și pentru un condensator m-ați ars și pe mine de... Conform tarifului. După aceea mi-ați mai încasat 85 de lei pentru că i-ați pus un buton. Normal, era vorba de alte reparații. Da, ați mai reparat odată reparația reparată. Era o reparație nereparată care trebuia reparată. Acum mai plătește mata pentru o altă reparație și gata, se repară. Cum? Și gata, în 3 zile îl repară. Ascultă, știi ceva, meștere? N-am să-ți mai plătesc niciun leu. Am să merg la conducerea cooperativii și am să le spun ce mi-ai făcut. Ce ți-am făcut? Ți-am dat televizorul la reparat și mai rău mi l-ai stricat. Eu, fiu, omule, serios, nici măcar n-am pus mâna pe el. Ospătar? Da, vă rog, imediat la dispoziția dumneavoastră. Adu-mi... Știu, 2 coniacuri mari, ca de obicei. Nu, de data asta mi-aduci doar unul. Unul, am înțeles, să trăiți. Știți, chiar voiam să vă întreb, de ce până acum comandați 2 coniacuri, deși erați singur? Sunt un sentimental. Am un prieten, un bun prieten pe viață. Am fost colegi de școală, am făcut armata împreună, ne-am petrecut tinerețea împreună, dar soarta ne-a despărțit. Ca să nu-l uit, de fiecare dată beau un pahar de coniac în sănătatea lui. Așa, bine, și azi de ce ați cerut numai unul? Nu cumva i s-a întâmplat prietenului dumneavoastră o nenorocire? Nu. Lui nu i s-a întâmplat nimic, dar mie mi-a interzis doctorul să mai beau. Ca să fiu cu voi în ton, eu beau borvis cu sifon. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau și cico, beau și suc, că nu vreau să mă mai duc. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Vinul nu-i bun la ficat, dar nu-i bun nici la fiat. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Firați voi de 2 cocoși, păi vedea v-aș calta borș. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Pentru toți aici de față, beau și un viborțen la gheață. Borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Ăsta-i cântecul ce-l știu, bun un hebe ghiurghiuliu. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Beau, borvis dulce, cine-l bea nu se mai duce. Bun un hebe ghiurghiuliu. Hai, da, că toți mă preferă viu. Hai, da, beau 3 vedre fără frică. Hai, da, și l-invit și pe bănică. Hai, da. Poftim? Să arăt mâinile. Bonjour. Șeful e în birou?
Este. Ce ai cu el? Aș vrea o învoire pentru mâine. Se căsătorește un prieten și sunt invitat la nuntă. Nu cred că ai șanse. De ce? Ai uitat că ieri echipa lui preferată a pierdut meciul și încă pe teren propriu. Aoleu. Da, cu 5-0. Poate să și retrogradeze. Da. Mulțumesc, atunci vin mai târziu. Degeaba. Da. Astăzi o să-i plouă toată ziua. Eu intru. Ce o fi. Treaba dumitare. Da. Să trăiți. Noroc. Am venit pentru... Zi repede că n-am timp. Vezi câtă treabă am. În legătură cu meciul, știți, cu meciul de ieri. Ați auzit? Ce să aud? Meciul se rejoacă. Ce face? Da, asta e, se rejoacă. Știți, conducerea clubului a făcut o contestație către federație în care contestă valabilitatea golurilor înscrise de oaspeți. Se zice că ar fi fost marcate din offside, așa că se va rejuca meciul precis. Da. Asta e jos, să ocupă loc. Nu, acolo, aici pe fotoliu. Vă mulțumesc, Așa, ia mă explică-mă odată, ce zici că s-a întâmplat? Păi s-a întâmplat ca la meciul de ieri să asiste și un observator federal și a văzut cu ochii lui că toate cele 5 goluri au fost marcate din offside. Păi sigur, așa a fost, că ai noștri știu să joace la offside. Sigur. Și era normal ca să le valideze golurile. Da. Era clar că bună ziua, toată tribuna a observat că extrema lor dreaptă era mereu în afara jocului. Numai caricatura aia de arbitru n-a observat. De arbitru a fost suspendat pe 3 etape. 10? Da. Pe 10 etape trebuia suspendat. Ce zic că 10? Trebuie scos definitiv din viața sportivă. Da. Auzi? Da. Spune, frate Iliuță, bei o cafea? O cafea? Nu, mulțumesc, am mai băut una. Nu se poate, zău, mă supă. Da, un coniac. Unul mic, te rog, nu mă refuza. Mă rog, fie. Așa. Sănătate, să trăiți. Mă rog. Sănătate. Să știi că mă bucur mult că te văd. N-ai mai trecut de mult pe la mine. Ia zi, cum mai merge treaba prin secție, eh? Noroc. Hai, noroc. Noroc, sănătate. Și succes. Să trăiți, sănătate. Bine au făcut cei de la federație că l-au suspendat pe arbitru. Păi ce? E un antitalent. Da. Și când zici că se rejoacă meciul? Mâine, foarte bine. Excelent. Mâine, va să zic. Iliuță, mergem împreună. Nu pot. Vai de mine, de ce? Mâine se căsătorește un prieten de-al meu și trebuie să merg la nuntă. Ați putea să mă învoiți și pe mine pentru o zi? Ce rău. O zi? O zi, da. De ce o zi, dragă Iliuță? 2, 3, dacă vrei. Că odată se însară prietenul, nu? Da, mulțumesc, vă mulțumesc din inimă. Să trăiți, pot pleca. Desigur, noroc și distracție plăcută. Iar mâine să n-ai nicio grijă. Am să strig eu pe teren și pe dumneata. Nu scapă ei fără 2-3 bobițe. Să trăiți, să trăiești, Iliuță. Vezi că n-a ținut? Cum să nu? În loc de una m-am voit 3 zile. Aoleu, vorbești serios? Foarte serios, ascultă-mă pe mine. Dacă ai ceva de semnat, du-te azi, că mâine precis bate pe cineva. Alo? Alo? Institutul Meteorologic? Greșeală. Alo? Nu vă supărați, sunteți Institutul Meteorologic? Iar, ați greșit. Ce-o fi apucat, domnul? Alo? Alo? Institutul Meteorologic? Și dacă ar fi? Dacă ar fi, v-aș întreba pentru ce zi puteți spune cum va fi vremea? Cu precizie? Da, cu precizie. Pentru ziua de ieri. Cum e, dragă, vremea pe afară? Nu știu. Păi cum nu știi, doar de-abia ai intrat în casă. Da, afară e o asemenea ceață că nu poți vedea nimic. Tată, socrule, câtă lipsă de respect, domnule. Ce s-a întâmplat, ginere? Oamenii vorbesc că m-am măsurat cu fiica dumitale numai din interes. Ce interes ai fi avut? Păi, ca să pot ajunge șef de serviciu. Și ce? Te-am numit? Nu, dar ar fi cazul, zău. Da? Alo? Dacă sunteți amabil, aș vrea să vorbesc cu Sandu. Da. Alo, tu ești Sandule? Eu, cine e? Sunt eu, prietenul tău, Gigi. Gigi? Care Gigi? Asta e, Gigi, zis crampon, extrema dreaptă, care te alimenta cu cele mai frumoase mingi. Ce-ai uitat? Gigi, crampon, să trăiești. Ce s-a întâmplat? De ce mă suni? Am citit în ziarul de ieri că voi aveți nevoie de un merceolog.
Da, avem nevoie. După câte știu, ești șeful serviciului aprovizionare. Da, sunt. De aceea apelez la tine. Te rog frumos, e vorba de un nepot de-al meu. Are pregătirea necesară, a mai lucrat în acest domeniu. Ai citit condițiile? Da, sigur că le-am citit. Băiatul corespunde. Poate, din punctul tău de vedere, dar din al meu nu prea. Păi, de ce, sânducule? Știi, eu am niște principii. Nu pun nimănui pile și sunt împotriva familiarismului. Păi nu-i vorba de familiarism, băiatule, că doar nu e rudă cu tine, e rudă cu mine. Da, dar eu sunt prietenul tău. Păi atunci dacă ești prietenul meu, de ce nu mă ajuți? Pentru că nu vreau să-mi calc principiile. Sandule, sânducule, păi Lasă. Tu ești un băiat bun, corect. Cel puțin așa te știam acum 13-14 ani când jucam fotbal. Omul se mai schimbă, dragă Ilie. Păi, alo? Păi eu nu sunt Ilie, eu sunt Gigi. Mă rog, Ilie, Gigi, tot una e. Nu e tot una, că eu jucam extremă dreaptă, Ilie juca în apărare. Hai, zău, nu înțeleg, de ce nu ai ajutat băiatul? Dacă și așa aveți nevoie de un om cu pregătire și cu experiență. Nu pricepi, omule, că la noi nu ține cu pile, cu familiarisme. Aici e un climat de muncă serios, cu principii sănătoase. Nu se admite nicio intervenție. Dar ce? Eu susțin contrariul? Sunt de acord cu tine, cu tot ce spui. Dar nu pricep de ce nu ajuți băiatul. Pentru a apăra principiul. Da, principiul. Bine, măi, fost prieten, dacă nici eu, care aveam grijă de tine și centram cele mai grozave mici de pe extrema dreaptă, nu găsesc înțelegere la tine, atunci am să apelez la inginerul șef sau la director. Crezi că ei or să te ajute? Mă rog, eu încerc. Poți să încerci, dar să știi că ai să găsești aceleași principii, doar îi cunosc bine. Crezi? 100%, inginerul șef mi-e văr primar, iar directorul cumnat. Ce ziceți că am, domnule doctor? Reumatism? Păi nici nu m-ar mira cu atâta umezeală și... Nu se prea vede nimic. Spuneți-mi, cum se manifestă durerile? Păi așa, nu știu cum să vă explic. Mă doare toată șira spinării, toată, știți? Da. Când? Seara la culcare sau dimineața? Ziua, între orele 7 și 15. Să trăiți. Șeful meu consideră că în fiecare problemă există două puncte de vedere. A lui și cel greșit. Hai, dragă, mai repede, dacă nu ne grăbim, pierdem razele ultraviolete, zău. Nu mi-e teamă, scumpule, tu cu relațiile tale să-mi procur câteva, nu? Hei, mare, soare de mare, lună de mare, noapte de mare. Hei, mare, cât ești de mare, dar mai mare dragostea mea. Și la urma urmei, chiar dacă pierdem ultravioletele, eu sunt totuși mulțumită că am avut... timp frumos cu averse de... umor. Buletin meteo satiric întocmit de... Costin Georgescu și Emil Șain. Auzi tu? Da, tu. Deci ori fi doi autori. Ei, unul cu timpul frumos și altul cu aversele. Și atunci cu umorul. Cine e? Ai văzut, dragă, că astăzi nu mi-am uitat umbrela la serviciu. Astăzi ai plecat fără umbrelă. Noi doi sub o umbrelă. S-au adăpostit la umbra microfonului Rodica Sanda Țuțuianu, Rodica Popescu Bitănescu, Valeria Ogășanu, Janin Stavarache, Anda Călugăreanu, Paula Rădulescu, împreună cu Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Horia Șerbănescu, Ștefan Bănică, Radu Zaharescu, Cornel Vulpe, Mihai Mălaimare, Petrică Lupu, Nicu Constantin, Florin Tănase, Mihai Stoenescu și... Dem Rădulescu.
Timp frumos cu averse de melodii selecționate de Ion Barta. Tunete, fulgere, vijelie și alte trezneli meteoradiofonice Romeo Chelaru. Picături din cer, pic, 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 picat, picături din cer. Responsabil cu aranjarea ploilor Manole Pavel Dan. Apă de ploaie. Pic.